Mâncărica asta nemaipomenită de cartofi cu morcov și spanac. Mamă, am dat lovitura cu cartofii ăștia. Dacă respecti rețeta și nu ți să-ți trimit ingrediente la tine în bucătărie. Postul ăsta m-am scos de bunătăți. Foaie verde, 3 surgele, eu gătesc cartofi cu mieri, cu morcov. E tot cum. Da, dragi pofticioși, ați auzit bine. Vreau să fac niște cartofi prăjite cu morcov. Da, și cu și apă. O să-ți placă din oma, că vorba și aia e făcută de de Paulică, ăsta cu S mic, șef Paul. Da, Costică faci și scriptul, Costică faci și orice altceva mai puțin treabă în bucătărie. Dragii mei pofticioși, vreau să fac o nebunie de cartofiori cum n-ați mâncat în viața voastră. Asta în cazul în care ești cumva în post sau ești vegan și vrei să mănânci cartofi, dar te-ai săturat de cartofi prăjiți. Așa că îți mai arăt o variantă. O variantă super gustoasă, super delicioasă și contează tot ce fac aici ca să-ți iasă ceea ce trebuie. Ingredientele ce le găsești din fața mea le vei găsi și acolo jos în descriere. Dacă nu, fuguța pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi rețetica aceasta cu tot ce trebuie. Ingrediente, mod de preparare, fotografii, tot ce ai nevoie să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că hai să mă apuc de treabă, că nu durează mult. Durează puțin, foamea e mare și trebuie să ne mișcăm repede. Ia că ce trebuie să faci. O tigaie frumos pe foc, dau drumul la foc. O dau și eu moderat spre mic, ca să nu grăbesc lucrurile. Am aici două cepe mărunțele, mai bine spus medii, le tai în jumătate și fii atent cum procedez. La 1 cm distanță între ele, trec și eu cu cuțitul. Da? Le las mai mari, cum s-ar zice. Hap, hap, hap. De ce procedez așa? Pentru că ți-am spus, sunt niște cartofi diferiți față de cei cu care ai fost obișnuit. Așa că puțin tică răbdare și hai să vezi despre ce e vorba. Dacă ai terminat cu ceapa, ei bine, iei și vreo 5 căței de ăștia mai mărișori, da? Nu dalmațieni, ci de aia rottweiler. Și îi mărunțești în genul acesta și îi pui așa lângă ceapă. Nu e necesar să-i fermi, da? Dacă sunt prea mari, le mai dai un dos de palmă ca să fie cum trebuie. Uite așa. Ia câte mișcare. Acum, de grabă cu bunicuța, iei și pui ulei în tigaie. Cât ulei? E bine, o leacă mai mult decât fundul tigăiei. Nu umpli tigaie, Doamne ferește. Nu, să aibă așa vreo 3-4 mm de ulei în tigaie. Și ca să nu mă stropesc, te învăț o șmecherie. Iei și pui sarea dinainte. Da, bagi sarea în ulei, ia ca așa, o linguriță de sare, vreo 3-4 grame. Și tot acum că vreau să dau așa o leacă de aromă din nucă, am să pun și piperul proaspăt rășnit. Ia ca așa, nu pierzi vreme. Iei și apa și dai drumul aici. Și usturoiul. Da, și pielă în ei. Uite așa. Și act, nu o stropești. Uite și ghinii, nu mă stropește deloc, nu zic au, nu zic miau, nu zic nica nu zic. Dar mi-au o paletă și trec așa peste tot. Trag o leacă și apa la tigaie, cât să nu moaie o lepțic, cât să se facă gălbuia, aurie, așa cum trebuie, ușor caramelizată pe margine. Ei bine, și cât ceapa își vede de ale ei, eu am să tratez totul cu cartofi. 3 cartofi, să zic vreo 400 de grame de cartofi, îi tai și păști, uite așa, în cubulețe. Dar cubulețele să fie de 1 cm pe 1 cm. Nu te așteptai la asta, nu? Să știi că atunci când gătești și mărimea contează. Da? Mărimea contează totdeauna. Deci, în funcție de cum tai, se lasă și aroma. Ei bine, cartofile ai văzut că au fost curățate, spălate și în mod normal trebuie să le trec sub jet de apă. Da? Eu vreau să mă folosesc de amidonul și îl conțin la aceste barabole și să dezvolt niște calități. Da, vezi îndată despre ce vorba. Așa că le iau și le pun, ia ca așa, aici. Și mai trec o leacă cu paleta pe aici. Să amestece toate între ele, așa. Acum, nu stai și dai înainte cu morcoviață. După cum vezi, am luat cel mai mare morcov care l-am găsit în cămară și am să-l tai și pe ăsta. O dată, de 2 ori și precum cartof. O mare filozofie. Cum ce urmează? Ai terminat cu morcovul, iei morcovul și îi dai drumul și lui. Ia ca așa. Ei și amesteci. Uite așa, cu grijă. Și dragii mei pofticioși, nu facem altceva decât mai cat o leacă de cimbru, de pun pe deasupra. Ia ca aici. Uite așa. Doar puțin, nu mult. Atât, de aromă. Mă joc și eu o leacă așa, să îi amestec. Și din momentul ăsta nu facem altceva decât focul mai mărunțel și îi lăsăm să se prăjească. Cât e nevoie. Că deja știți cu toții cum trebuie să verificați barabulile. Să fie făcut. Da, și în cazul ăsta trebuie să fie făcut și morcovul. Așa că guști și morcovul, guști și barabula, să capte o culoare nemaipomenită și noi ne auzim când îți gata barabulile cu morcovul. Hai să
treacă timpul de grabă, că arată ghiniș tare, vreau să mănânc și eu bunătate de cartoafele astea cu morcoviață. Hai! O leacă mai încolo decât 3 minute. Dragi pofticioși, după cum bine știți, bucătăria e plină de arome și cartofelii noștri sunt aproape gata. De ce sunt aproape gata? Ei bine, e simplu. Vedeți dumneavoastră pe fundul acestei tigăi? Ei bine, aici am zaharuri caramelizate, adică aromă cu nemiluita. Și da, eu vreau să o scot, să o extrag. Ei bine, cum extrage așa ceva? Bunătatea asta să o întorci înapoi în barabule. Eu am găsit soluția, dar tu, dacă vrei să te oprești aici, e perfect. Pur și simplu te oprești aici. Le-ai gătit de prăjit, nu faci altceva decât te pregătești de mâncat. E simplu ca bună ziua. Dar vorba aia, suntem în post, trebuie să mai colorez puțin viața și m-am gândit că nu ar fi rău dacă aș completa minunata noastră rețetă cu, exact, o mână bună de spanac, dragi pofticioși. Acum, în sezon, mâna asta bună de spanac face minune, e plină de bunătăți, de vitamine, de minerale, tot ce ai nevoie ca să-și iei ghine. O lecuțec, vreo câteva secunde de la cât fierare. Așa că, ce am să fac? Iau frumos mâna asta de spanac, spălată ghine, o adunați așa grămadă și o tăiați franjuri. Ia ca așa. Eu știu că fiic meu o să mă strângă de gât că ea nu-i cu spanacul, că ea nu vrea combinații de astea, dar n-are și faci. Nu o să-i placă, nu o să mănânci. Și n-are încotro, asta e. Acum, că am terminat cu spanacul, nu fac altceva decât următoarea mișcare. Fii atent aici. Am să opresc focul, simplu ca bună ziua. Nu te așteptai la asta, nu? Iei spanacul, îl pui aici. După cum vezi, am pregătit și vreo 3 șepșoare de astea de primăvară. Iată, le-am tăiat rondele, le pun și peste, grămadă. Și aici am, să zic, câteva ferișele de pătrunjel, tăiat mărunțel la cuțet, pun și peste. Tot ce trebuie să faci din căldură reziduală, iei și amesteci totul. Spanacul cum dă de căldură, se topește. Și apa să îmbibă și ea cu celelalte bunătăți și o să iasă exact cum îți dorești. Ia ca așa. Ce mai urmăresc eu? Simplu, urmăresc ca din lichidul rezultat de la spanac să desprind acele zaharuri caramelizate pe fundul tigăii. Și în felul acesta, 2 în 1. Am făcut o bunătate cu arome de pe fundul tigăii, nu cu barabulele care le-am deja aromatizate. Mare atenție! Iau și amestec și o să iasă o mâncărică de spanac cu barabule. Na, ia uite tu și ghine arată. Și ne-au mai văzut așa ceva. Arată mie prin România așa ceva. N-ai să găsești, domnule. Nici măcar la bunica acasă nu găsești cartofi cu spanac. Și vedeți voi cum se topește spanacul? Ei bine, asta-i. O mâncărică super delicioasă și super vitaminizată. Deja se vede câtă curățenie am făcut aici. Ia uite. Așa o să arate toate. Așa că puțin tică răbdare și hai să vezi minunii de mâncare. Dragilor, iată. Hai să vă arăt cum arată fundul tigăii. Da? Uite, e curat. Față de cum era, arată impecabil acum. Și una, mă va ajuta când voi spăla tigaia și doi, mâncărica asta nemaipomenită de cartofi cu morcov și spanac, e la cote înalte. Gândiți-vă că spanacul nu l-am tratat termic aproape deloc. Nu o sta decât din căldură reziduală. Și ceapa, pătrunjelul, toate alea o stat și o infuzat vreo 2 minuțele și acum nu rămâne altceva de făcut decât să mă pregătesc de gustat. Că arată într-un mare fel. Mamă! Și unde mai pui că mâncărica asta poți să o faci cu urzăși, poți să o faci cu ștevie, poți să o combini cum vrei tu. Că vorba aia, ești în post și ești inteligent. Să nu mănânci doar fasole, orez și cartofi. Nu! Poți să combini mâncarea în fel și chip și să trăiești în post cum n-ai trăit în viața ta. Da? Și nu uitați, gustați-o de sare și de chiperi ca să fie exact cum trebuie. Așa că în cele și urmează nu fac altceva decât pregătesc totul pentru mare degustare. Dragii mei pofticioși, ce-o ieșit aici nu o să vă vine să credeți. Atât de minunată, colorată și degustoasă încât să o ia limba la sănătoasă. Dragilor, delicioșilor, pofticioșilor, frumoșilor care sunteți și mă urmăriți peste tot. Ei bine, am dat lovitura cu cartofii ăștia. Da, toată schema aia care am făcut-o cu spanacul, cu ceapa, cu pătrunjelul, cu morcov, cu tot ce am făcut în această rețetă a ieșit un deliciu. Nu știu acum dacă e vreo bunicuță, mămicuță, străbunică care mă urmărește și a mai făcut așa ceva, dar dacă a făcut, e genială, la fel ca și, hai să nu zic Constantin, ca Paulică, că doar eu am muncit la ea și eu am băgat spanacul. Dragii mei pofticioși, ce să vă mai zic? Nu rămâne altceva de făcut decât să degust alături de voi, să vă spun cum a ieșit. Pentru că ceva îmi spune că e divină, nu alta. Am să-mi iau și eu câteva lingurițe la centru de comandă și am plecat. Mamă! Cum e ceapa caramelizată, cum e morcovul caramelizat, cartofii, spanacul, ce a obținut acel fond de pe fundul tigăii. E genial, nu alta. Mamă! Voi faceți rețeta asta, lăsați-mi acolo în comentarii dacă v-a plăcut sau nu, dar eu vă zic atâta.
E din nota milioane. Wow. Un deliciu, un deliciu. Și abia aștept să încerc cu urzici și cu stevie, să văd dacă e ce trebuie. Mamă. Postul ăsta m-am scos de bunătăți. Și apropo, nu uita, că am o grămăzimea de rețete de post pe canalul meu. Da, o grămăzimea. Ți-am lăsat acolo un playlist dedicat cu rețete de post Șef Paul Constantin. Atâta cauți. Pe YouTube, rețete de post Șef Paul Constantin și ai 90 și ceva de rețete. Ne apropiem de 100 de rețete de post. Nu zile de post, câte rețete am eu. Wow, mamă. Dragii mei, eu vă zic doar atât. Vă mulțumesc că v-ați uitat până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta e trecută pas cu pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut, să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare când ne vom vedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâneți amintiri mereu păticioși cu gândul la bunătatea asta de mâncărică de cartofi cu spanac. Te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți data viitoare. Pa, pa și toate cele bune. Wow. Măi bună e, șef. Mamă.